Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Discutăm în această seară despre problemele cu care se confruntă municipiul Câmpina, despre ceea ce fac autoritățile locale în momentul de față. Sunt multe proiecte în curs acolo la Câmpina, multe proiecte care au fost finalizate. Stăm de vorbă cu primarul municipiului, domnul Horia Tiseanu. Bună seara, domnule primar, bine ați revenit alături de noi. Bine v-am găsit. Doamnelor, domnilor, domnul primar este aici alături de mine. Avem un număr de telefon care vă stă la dispoziție pentru a-i adresa întrebări, 0244-112-229. Așteptăm așadar telefoanele dumneavoastră. Domnule primar, vreau să începem discuția noastră din această seară cu un subiect nu tocmai plăcut, dar care, din păcate, afectează în momentul de față pe foarte mulți câmpineni. Vorbesc de lucrările de canalizare. Vă sună deja cunoscut acest subiect. Am mai discutat la momentul respectiv despre astfel de lucrări care se derulează în Câmpina. În momentul de față se lucrează pe cel de-al treilea tronson al bulevardului Carol I, mai exact în cartierul Câmpinița. Au început, domnule primar, lucrările pe 12 noiembrie. Vorbim de niște lucrări cu fonduri europene, așa cum știe toată lumea, executate de o societate din Slobozia. Termenul de finalizare al acestor lucrări, 15 zile lucrătoare. În urmă cu câteva zile, angajații societății care se ocupă de aceste lucrări au făcut un protest, o grevă spontană, să o numim așa, pe motiv că nu și-au primit salariile. Deci, concluzie, după ce că se lucra greu și ineficient, îmi permit eu să spun, au fost și sistate aceste lucrări. Care mai este situația în momentul de față? Și prima întrebare ar fi, credeți că în aceste 15 zile, cât au termen la dispoziție, vor fi finalizate lucrările de canalizare cu ceea ce înseamnă refacerea carosabilului, bineînțeles? Nu, în primul rând, pentru că acest termen n-a fost calculat corect. Și ieri, într-o discuție pe care am avut-o la Câmpina cu toți cei care sunt implicați în acest proiect, inclusiv doamna prefect, reprezentantul societății care realizează canalizarea, ne-a spus de fapt că acele termene pe care dumnealui le-a avansat de mai multe ori sunt termenele în care introduce canalizarea, deci introduce tubul de canalizare și acoperă șanțul cu pietriș. Deci nu include și refacerea străzii. Refacerea străzii e ca și cum ar veni din altă parte. De fapt, se pare că firma care a câștigat licitația trebuie să refacă strada după ce firma, subcontractorul, realizează canalizarea. Probabil că au fost niște neînțelegeri între cele două firme, dar termenul acela de care vorbiți dumneavoastră 15 este zile, da? Numai de realizarea canalizării, nu și de refacere. Deci mergem mai departe cu refacerea peste termen. În al doilea rând, și vremea este foarte proastă și refacerea poate fi realizată din ce în ce mai greu, pentru că este greu să pui, să așterni asfalt în acest moment. Dar am găsit și niște posibilități de rezolvare totuși, adică se așterne beton pe toată înălțimea șanțului sau pe partea care trebuia să fie atinsă și de asfalt, deci în locul asfaltului să turnăm beton, astfel încât să avem un carosabil neted la final pe care se poate circula, iar anul viitor când noi vom repara, vom reabilita toată strada, bineînțeles că acesta va constitui un strat de bază. Și nu ne deranjează că este beton, pentru că oricum noi mai punem două statui de asfalt deasupra. Să înțeleg din ceea ce îmi spuneți dumneavoastră că angajații societății care se ocupă de această lucrare de canalizare au reluat lucrul în momentul de față? Da, au reluat lucrul. Vineri se pare că au fost nemulțumiți și au plecat. Au plecat, luni au reluat lucrul, marți de asemenea, cu și mai mare spor, pentru că știau că vine doamna prefect și s-au apucat deci și de o bucățică din strada Rahovei, de care trebuia să apuce de multă vreme și nu se apucaseră, ar trebui să apuce și o bucățică de 100 de metri, deci tronsoane de 100 de metri și de pe strada Doctorii Strati și nu s-au apucat și ar trebui să se apuce, ceea ce înseamnă la total general că lucrarea merge foarte încet. Acum, noi la această discuție am invitat și reprezentanții societății Hidroprahova, care este contractantul și care ar fi trebuit să fie direct interesați de mersul bun al lucrărilor și dumneavoastră erau nemulțumiți și chiar reprezentanții ADI Valea Prahovei, deci Asociația de Dezvoltare Intercomunitară,
Valea Prahovei, care, care sunt de asemenea îngrijorați pentru faptul că lucrarea merge încet. Noi am realizat, s-au realizat până în acest moment în jur de 13% din lungimea canalizării care trebuie îngropată în câmpina pe străzi și au trecut deja cel puțin 6 luni, deci se lucrează dinainte de Paște, deci din aprilie, luna a patra cu 6-10, chiar mai multe, de 7 luni. Ori nu văd să se finalizeze lucrarea până anul viitor pe această perioadă, decât dacă se schimbă total situația și se intervine cu forțe mult mai serioase și cu personal și utilaje. Și ca să înțeleagă toată lumea despre amploarea acestui proiect, domnule primar, vorbim de un proiect cu finanțare europeană în valoare de 8 milioane de euro. Cel puțin aceasta este partea Câmpine pentru extinderea sistemului de canalizare în cadrul proiectului reabilitarea și modernizarea sistemelor de apă și canalizare din județul Prahova. Deci vorbim de o sumă fabuloasă. Da, este vorba de, dacă e să transformăm în lei, să zicem, e vorba de 370 de miliarde de lei vechi, pentru ca telespectatorii să înțeleagă mai bine cam cât de mare este suma. Este o sumă foarte mare. Și numai prin acest proiect puteam să obținem această sumă de bani, să introducem canalizare în Câmpina. Și încă o dată de aceea am și intrat în Societatea Hidroprahova, chiar dacă asta ne-a costat creșterea tarifului la apă, pentru că el trebuie să fie unitar în tot județul și așa mai departe. Dar ne-am bucurat că vom face această investiție cu o sumă așa de mare, de 370 de miliarde, adică 37 de milioane de lei noi. Oricum, oamenii câmpinenii care sunt direct afectați de aceste lucrări care merg de la greu spre foarte greu, vin la dumneavoastră, la primărie, să-și spună nemulțumirile, chiar dacă administrația locală nu este parte contractantă și nu poate face mare lucru, să spun așa. Sau, nu știu, poate mă contraziceți, poate puteți să faceți ceva. Nu, așa este. Locuitorii vin la noi să se plângă și este normal, pentru că de fapt, noi suntem administratorii drumului și ai străzilor din Câmpina și atunci ei sunt nemulțumiți pentru că străzile nu sunt circulabile sau sunt circulabile foarte prost. Ceea ce înseamnă că noi ar trebui să luăm măsuri cu societățile. Din păcate, nu putem lua decât măsura de a-i opri și de a nu le da drumul să meargă mai departe până nu finalizează străzile vechi. Asta de a nu interveni și pe alte străzi, de a nu sparge și alte porțiuni de drum, să înțeleg. Asta a dus la multe reclamații către doamna prefect, către toată lumea, către Consiliul Județean și s-au plâns că noi nu le dăm voie să lucreze. De aceea a venit doamna prefect la Câmpina și a văzut acum care este realitatea. De pentru că dumneai a lucrat ca director tehnic în Consiliul Județean și înțelege foarte bine ce înseamnă o lucrare, înțelege foarte bine ce înseamnă un grafic de lucrări. Și vreau să vă spun, de exemplu, pentru telespectatori, nu există grafic de lucrări. Deci am avut un grafic de lucrări în aprilie. Nu există grafic de lucrări în cazul celor care execută aceste lucrări. Pentru această lucrare de introducere a canalizării ar trebui să fie un grafic, de fapt a fost un grafic în luna aprilie, după aceea s-a modificat și a apărut unul deci modificată luna mai. În acest moment nu avem niciun grafic ca să știm până la sfârșitul anului viitor cum se desfășoară această lucrare și câte zile durează lucrarea pe fiecare stradă și care este succesiunea lor. Doamna prefect le-a cerut să întocmească și ne-au promis că până luni întocmesc acest grafic. Dar eu sunt convins că nu-l pot respecta. Dar un grafic de lucrări nu trebuie întocmit în momentul în care demarează o lucrare, nu pe parcurs. Adică nu poți să începi o lucrare pe 12 noiembrie, da? Cum este cazul despre situația despre care vorbim, cartierul Câmpinița, și pe parcurs să faci tot felul de modificări, actualizări, cum vreți dumneavoastră să le numiți. Păi bine, de aceea nici n-au mai întocmit alt grafic, pentru că dacă l-au întocmit odată și l-au refăcut de două ori și au văzut că nu se țin de el, nu l-au mai întocmit pentru că ar fi fost un grafic, hai să nu zic mincinos, inutil. Și atunci deci nu au mai întocmit graficul să fie după bunul plac. Și la întrebarea doamnei prefect, dar de ce nu vă lasă, sau cum ar trebui să vă lase primăria să lucrați? De ce așa?
doriți să vrase și în ce condiții. Și răspunsul meu a fost candid, așa, vrem un front mai mare de lucru. Și iar când doamna prefect a întrebat front mai mare, ce înseamnă? Ce tronsoane de stradă, care să dureze cât și în ce condiții, a spus, nu e important asta, vrem front mai mare. Adică să-i lăsăm să lucreze, de exemplu, pe Carol I pe Câmpinița, așa cum pot dumnealor, fără să știm când încep, știm. Fără să știm când termină, cum dirigează traficul auto, pentru că și asta e o mare problemă în orașul Câmpina și mai ales în partea de nord, cum să dirigează traficul auto. Nu, dumnealor nu respectă nicio condiție, semnalizarea auto este precară și, Doamne ferește, n-am avut accidente, dar sper să nu avem, pentru că deși asta era iarăși nopții, o obligativitate pe care mare. O aveau ei. Iar cel de la domnul de la Poliția Rutieră era în corzi și era foarte nemulțumit în cadrul discuției, pentru că în momentul în care dumneavoastră doreau să aibă front liber, front deschis, adică liber la spar strada oricât și oriunde, dumneavoastră își punea problema că de pe anumite străzi și alei nu se va mai putea ieși cu mașina. Trebuie gândit cumva acest lucru. Revenim la subiect, domnule primar. Îmi spun colegii că avem un telefon. Alo, bună seara! Bună seara! Vă ascultăm! Cu domnul primar, vă rog frumos, cu domnul Stanu. Da. Pe calea Doftanei a spus că o să face și nouă să ne asfalteze. Deci de la vreo două mandate să ne spune treaba asta și numai grope avem și asfalturi pentru copii, deci trotuare pentru copii, nici nu avem. Pe aici, dintr-o parte despre Telega, până la intersecție la Voila, noi nu avem trotuar, mergem cu copiii pe stradă. Dacă plouă, deja ne stropește toate mașinile în toate gropile. Am înțeles, vă mulțumim se foarte. Poate da un răspuns sau... Am să vă rog să închideți telefonul și domnul primar, bineînțeles că va răspunde solicitărilor dumneavoastră. Calea Doftanei, domnule primar. Calea Doftanei constituie o mare încercare pentru firma care realizează aceste canalizări. Aceeași. Pentru că și pe Calea Doftanei trebuie introduse chiar două tuburi de canalizare. Pentru că trebuie introdus un tub de canalizare de la intersecție cu strada Petru Rareș până jos spre strada Voila și chiar mai jos, către podul de la Telega, deci ca să preia apele de la ultimele case, după care va exista un tub care trimite apa înapoi, deci apele menajere înapoi, pentru că acolo jos va fi undeva o stație de pompare. Deci apele se scurg natural de pe Calea Doftanei și de pe strada Voila, din tot cartierul Voila, către acea stație de pompare, care trimite apele înapoi pe Calea Doftanei prin al doilea tub. Va fi o lucrare foarte grea, pentru că eu le-am spus mereu că pe Calea Doftanei există foarte multe conducte îngropate și trebuie să aibă foarte mare grijă. Eu, după părerea mea, trebuiau să înceapă lucrarea cu Calea Doftanei, pentru că este cea mai grea. N-au vrut să înceapă și nu o să le dau voie să înceapă acum în timpul iernii, pentru că va fi un calvar, nu se va mai putea circula și n-ai pe unde să circul decât pe niște rute foarte dificile, cum ar fi pe strada Drumul Taberei. Și trebuie rezolvată totuși această lucrare de pe Calea Doftanei, în condițiile de care spuneam mai devreme puțin, și după ce se va realiza această canalizare și eu deja am urs pe alb, nu știu dacă mai am și negri prea mulți, dar toți cei care lucrează alături de mine vor avea și multe fire de păr alb, vom reasfalta strada, pentru că acesta este planul de modernizare, ca și pe Carol I pe Câmpinița. După ce realizează canalizarea, vom moderniza strada cu trotuare și cu strat nou de asfalt pe carosabil. Bun, ca să înțeleg foarte bine. Aceeași firmă va executa și lucrările de canalizare pe Calea Doftanei. Da, este vorba despre firma Concivic din Slobozia. Ei a fost subcontractată această lucrare. Această porțiune de drum pe care se lucrează în momentul de față, vorbesc de cartierul Câmpinița, în graficul de lucru care spuneți dumneavoastră că nu există, fiind incluse și străzile Rahovei și Constantin Istrativ. Nu este o lucrare de foarte mare amploare, corect? Da, de câte 100 de metri. Deci e vorba de tronsoane de 100 de metri pe fiecare stradă.
care însă nu sunt realizate. Care însă nu sunt realizate. Termen de realizare 15 zile lucrătoare. Spuneți dumneavoastră puțin mai devreme că asta nu include și lucrările de asfaltare, este o cu totul altă poveste. Care nu știm când, pentru că nu există un grafic de lucru, așa cum spuneați. Ce se va întâmpla, domnule primar, dacă pentru o lucrare de 100 de metri, spuneți dumneavoastră, iată, avem de-a face cu atâtea probleme, cu proteste, cu muncitori care părăsesc șantierul pentru că nu și-au primit salariul și așa mai departe, că uite graficul, de fapt nu e graficul, vrem front de lucru, dar de fapt nu ați înțeles ce trebuie, că nu asta înseamnă front de lucru, vrem să fim lăsați să facem ce vrem fără să fim trași la răspundere. Eu asta am înțeles din ce a spus dumneavoastră. Apoi, în momentul în care se vor începe aceste lucrări pe calea Doftanei, care este un tronson destul de mare. O stradă foarte lungă, o stradă și, foarte lungă cu, și cu probleme. O lucrare foarte dificilă. Și cu multe probleme cu acele conducte despre care vorbea și dumneavoastră. Trebuie lucrat cu foarte mare grijă, cu foarte multă precizie și cu foarte multă seriozitate. Apoi atunci ce ne mai facem? Chiar nu știu, pentru că de aceea eu tot ridic această problemă și am devenit nepopular în mediul instituțiilor care se ocupă de această canalizare. Am devenit un fel de babau în acolo. În cine? În rândul operatorului hidrografa? Un fel de babau. Toată lumea se vaită că eu nu las să lucreze, că eu fac scandal. Și eu tot timpul vreau să le atrag atenția că în afara calității proaste de multe al lucrării și duratei lungi a lucrării, atrag atenția că nu se vor putea cheltui toate fondurile până la sfârșitul anului viitor. Și în acest caz, Uniunea Europeană va retrage toate fondurile europene de la această lucrare. Doar dacă societatea comercială vine cu, eu nu știu, cu 6 echipe odată la primăvara viitoare, sper, 6-7 echipe să înceapă pe 7 străzi lucrarea, să lucreze cu 10 de oameni, astfel încât să recupereze aceste 7 luni în care s-au mișcat foarte încet. Mai avem un telefon, îmi spun colegii mei. Alo, bună seara! Bună seara! Bună seara, vă ascultăm! Vreau să-i adresez domnului primar o întrebare. Vă ascultă. Sunt președintele Asociației 834 din blocul 43 de pe strada Orizontului și doresc să-l anunț că la fiecare ploaie subsolul blocului nostru este inundat. Da, vă mulțumim foarte mult pentru telefon. Nu, stați puțin, că vreau un răspuns, pentru că blocul nostru are și bulină și în situația în care se inundă continuu de la fiecare ploaie, subsolul nu mai rezistă. Nu, haideți să mai repetăm puțin. Este vorba de un bloc aflat pe strada Alexandru Ioan Cuza cu 10 etaje sau cu 9 etaje. Pe Orizontului. Am înțeles corect, da? Mă scuzați. Vis-a-vis de BOS. Da, nu dați nume de firme. De strada Orizontului, da? Da. Da. Așa. Bine, nu știu dacă are vreo legătură bulina roșie cu apa care se strânge în subsol. Bulina roșie înseamnă că acest bloc este afectat de cutremure și este nevoie de o lucrare de consolidare majoră, iar apa care se strânge în subsol, nu știu din ce cauze se strânge. Din cauza canalizării, domnule primar, pentru că n-ați fost în stare să faceți o canalizare ca lumea. Da. Haideți să adresăm întrebările. La fiecare ploaie noi suntem inundați. Da. Vreau să-i spun doamnei cu care vorbim că răspund... Nu e doamnă, sunt domnul Gimbir. Domnul Gimbir, mă scuzați de confuzie. Vreau să spun domnului Gimbir că administrarea rețelei de canalizare este apanajul societății Hidroprahova. Deci dacă au o nemulțumire legată de inundarea subsolului cu ape din canalizarea menajeră sau chiar pluvială, trebuie să cheme societatea Hidroprahova, care administrează rețeaua și care, eu știu, astupă niște găuri sau vidanjează subsolul sau se ocupă de această canalizare. Nu primăria. Domnule Gimbir, totuși... ați făcut o sezizare celor de la Hidroprahova, pentru că Hidro este operatorul regional, cel care se ocupă de acest lucru. Da, la fiecare ploaie trimite echipa și ne desfundă beciu. Asta este singura măsură. Da.
o măsură care nu este ceea ce trebuie. Da, eu știam de că se întâmplă acest lucru fără a fi responsabil de asta. Totuși, în lucrarea de introducerea canalizărilor sau de modernizarea lor, apare și strada orizontului pe care canalizarea trebuie schimbată. Numai că această societate comercială de care vorbim, și îmi pare rău că îi critic așa de mult, pentru că mi-aș dori să-i laud foarte mult pentru că lucrează bine. Societatea comercială care realizează canalizarea a avut verde să intre pe strada orizontului, cred că din luna iulie sau august, să refacă canalizarea pe strada orizontului și nu au intrat. Concivii Slobozia, nu să mă satur să le dau numele. Ei au preferat să meargă numai în cartierul Câmpinița, unde s-au mișcat foarte încet. Orizontului pentru care au avut verde să intre și să schimbe canalizarea, nu a fost atacată deloc. De ce? Nu știu. Pentru că n-au forță. N-au forță, n-au forță de lucru forță sau de n-au muncă, forță ce n-au muncitori, n-au utilaje sau lucrează în alte localități. Chiar interesant, lucrează, cred eu, comuna Bănești, unde canalizarea e mult mai avansată ca stadiu și au spus că după ce termină la Bănești, cred, o să intre cu forțe mai mari la Câmpina. Dacă comuna Bănești este mai importantă decât municipiul Câmpina, nu e nicio problemă. Să ne aveți în vedere la prima operațiune care se va face. În regulă. Vă mulțumim foarte mult pentru telefon. O seară bună, domnule Gimbir. Domnule primar, o întrebare. Cât se poate de elementară, cât se poate de logică? În momentul în care o firmă nu are capacitatea necesară de a duce o lucrare la bun sfârșit, fie pentru că nu are forță de muncă, așa cum spuneți dumneavoastră, fie că nu are suficiente utilaje, fie că nu poate, de ce se mai înhamă la așa ceva? De ce primește o asemenea lucrare? Este o întrebare elementară, o întrebare... Bine, este o întrebare retorică. Ar trebui să întrebăm. N-ar trebui să fie o întrebare retorică. Pe cei care conducătorii societății respective. Eu n-aș putea să fac asemenea lucru și cu scuze de rigoare, eu am impresia că dumneavoastră a venit de la Slobozia și poate că la dumneavoastră acolo așa se lucrează. La noi firmele lucrează mult mai serios. Adică respectă termenele cât de cât, respectă protecția muncii, normele de protecție a muncii. Lucru care nu este calitatea respectat, lucrării, dacă ne aducem aminte de cazul acelui muncitor care a ajuns să... Da, adică la noi lucrează firmele cu mult mai multă acuratețe. Dumnezeu lucrează mai cu hăirup, așa, mai cu câteva indicatoare de circulație găsite pe aici și pe acolo, puse la un cap de stradă, care nu sugerează deloc faptul că este un șantier în lucru și că trebuie deviată circulația. Sunt niște... Eu chiar astăzi seara am fost pe Câmpinița ca să văd stadiul lucrării și chiar dumnealor, nu pot să zic că mi-a fost milă de ei, dar undeva unde se oprește Bulevardul Carol I înainte de strada Liliacului sau strada Crângului și este un acces la stânga, au pus vreo 6 indicatoare de circulație pe niște capre de toate culorile și de toate formele care au sau n-au legătură cu lucrarea. Îmi permit să vă contrazic. În momentul în care vorbim de o lucrare pe fonduri europene de milioane de euro, cred că acest termen de milă nu este cel potrivit la o asemenea lucrare, adică nu vorbim de o lucrare efectuată la o societate comercială cu 3 angajați, da? O lucrare minoră. Vorbim de o lucrare de foarte mare amploare în interesul unui municipiu cu 30.000 de locuitori, da? Ei, atunci mă gândesc și eu ca un simplu cetățean că momentul în care îți asumi o asemenea lucrare trebuie să ai și cu ce? Din toate punctele de vedere. Nu să lucrezi heirupist, cum spuneți dumneavoastră, nu să montezi indicatoare de toate culorile, de toate națiile, pentru că pe astea le-am avut și cu astea defilăm. Nu. Da, nu știu ce să zic. Poate că ar trebui și societatea care a contractat lucrarea și a subcontractat-o după aceea să dea un ajutor firmei Concivic și să vină și ea cu utilaje. Sper să se întâmple acest lucru anul viitor, să vină cu utilaje, să vină cu oameni număr mare pentru a, cum să zic, a crește ritmul foarte tare al lucrării. Pentru a altfel, recupera. Cu părere de rău, nu se va finaliza lucrarea la timp. Și acum, adică până în decembrie 2015. Eu am anunțat pe responsabili lucrării, pe cei care au contractat, că nu ar trebui să-și imagineze vreodată
că dacă fondurile acestea europene vor fi date înapoi, cele care vor fi cheltuite până se finalizează perioada și nu s-a terminat lucrarea, să nu-și imagineze cumva că le pot scoate de la, din municipiul Câmpina. Pentru că, pentru că nu au de unde și de aceea am și intrat în Hidroprahova, repet, ca să utilizăm aceste fonduri europene în procent de 98% din lucrare. Pentru că altfel făceam noi singur lucrarea, aveam CPGC-ul care administra rețeaua de apă și canalizare și nu mai avem nevoie de această tevatură cu Hidroprahova și cu aceste probleme. Dar am intrat pentru asta. Sper să nu-și imaginează că avem acești bani, pentru că noi avem și eu cât o să fiu primar, nu o să accept să cheltuim acești bani din bugetul municipiului Câmpina. Cu riscul de a, nu știu ce face, nu știu ce ar putea să facă, dar nu o să accept în numele locuitorilor să cheltuim acești 300, cât am zis, 50 de miliarde de lei. O întrebare retorică, sau nu? Cine își va asuma, cine va suporta consecințele în cazul în care, Doamne ferește, pentru că nimeni nu-și dorește așa ceva, Uniunea Europeană spune, retragem banii. Păi, în mod normal, contractantul lucrării este Hidroprahova. Deci Hidroprahova a făcut contract cu o firmă privată. Dacă nu se Hidroprahova primește, da? Hidroprahova primește fonduri europene și le dă mai departe constructorului. Dacă nu se realizează proiectul la timp, Hidroprahova răspunde inclusiv de returnarea fondurilor cheltuite. Deci administrația locală este absolvită. Nu știu de unde scoate Hidroprahova, de unde se scoate aceste fonduri. Să nu uităm că Hidroprahova este o societate înființată de 14 localități, orașele și încă două comune, în afara municipiului Ploiești. Și, practic, o mare răspundere o are și Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, pe care o să pice la un moment dat această sarcină financiară și o să încerce să o suporte, dar nu știu de unde. Nu știu ce, pentru că nicio localitate nu o să fie de acord să vină cu o sumă de mare să acopere o lucrare prost executată, prost gândită și nu la timp. Așa că, nu știu, cred că o să iasă, dacă nu se schimbă ritmul clării, cred că la anul viitor o să iasă cu scântei mari de tot. La ce vă referiți? Păi la această posibilă nerealizare a lucrării în timpul necesar, la retragerea fondurilor europene, la găsirea vinovaților, la găsirea unor surse de finanțare cu care să se acopere fondurile care trebuie date înapoi. Și nu știu de unde se vor lua aceste fonduri. Noi am atras atenția tot timpul și am fost probabil ca o babă cicălitoare așa. Am atras atenția tot timpul asupra acestei lucrări, că nu se realizează la timp și în condiții bune. Mai mult de atât nu putem face. De găsit vinovație, știți cum e, tot timpul pot fi găsiți vinovație. Din păcate, de această situație sunt afectați câmpinenii la momentul de față și de o lucrare care este foarte așteptată de câmpineni. Nu se poate spune la momentul de față dacă oamenii se vor bucura de ea sau nu se vor bucura de ea sau e o stare de incertitudine. Pot să vă spun că deocamdată, pentru că am avut o campanie electorală și am luat legătura cu cetățenii din acel cartier, din cartierul Câmpinița, aceștia sunt foarte nemulțumiți. Și bineînțeles că nemulțumirea se răsfânge către noi, către administrația locală. Pentru că e mai greu să-ți manifesti nemulțumirea față de, nu știu, Hidroprahova, Adi Valea Prahovei, Concivic, nu știu mai ce. Și atunci nemulțumirea cade asupra noastră. Ori noi nu avem alte pârghii decât de a-i ghida doar cu numărul de străzi și ordinea lor. Asta e tot ceea ce putem face. Lucru pe care l-ați făcut. Să ne apucăm să dăm amenzi noi sau poliția, putem să o facem, dar cred că este jenant. Este o lucrare care este interesul tuturor și nu ne apucăm acum să dăm amenzi, nu știu, către Hidroprahova, către constructor și cel de la circulație la fel. Nu ăsta e scopul, să dăm amenzi. Scopul este să facem ca lucrarea să meargă mai repede și mai bine. Asta voiam să vă întreb. Care ar fi pârghiile pe care le aveți la dispoziție? Mi-a spus că una dintre aceste pârghii ar fi amenziile. Lucru pe care nu l-ați făcut pentru că este jenant. Da, este jenant. Nu cred că în felul ăsta, mă rog, mai mult la mai o astfel de lucrare care de fapt este și interesul nostru în primul rând, nu este cazul să și nu știu cât sunt de usturătoare aceste amenzi. Sunt destul de mari, de ordinul miilor de lei.
Și dacă le dai repetat, constituie sarcină grea la un moment dat. Un alt lucru, domnule primar, pe care îl poate face administrația locală. Altă cale este aceea de care vă spuneam mai devreme, că nu le dăm voie să lucreze pe alte străzi până nu le finalizează pe cele începute și dumneavoastră sunt foarte nemulțumiți. Cam astea sunt căile pentru că nu au front de lucru. Pe care le vedem noi în a-i determina, iar cei care ar trebui să se sezizeze și să tragă o mare semnal de alarmă sunt cei de la Hidroprahova și Adi Valea Prahove. Adică dumnealor, ca și parte contractantă, ar fi trebuit să meargă până acolo încât să amenințe constructorul că reziliază contractul dacă nu lucrează bine și la timp. Cam și de ce nu se întâmplă așa ceva? Nu știu, iar vă rog să-i întrebați. Dacă am avea și pe cine să întrebăm. Nu știu să vă spun, nu pot să răspund la această întrebare. Bun, ce să zic, ca să concluzionăm acest subiect, pentru că mai avem foarte multe lucruri de discutat. Eu sper că anul 2015 să fie unul de bun augur și să realizeze toate părțile implicate că, așa cum spuneam, vorbim de un proiect cu bani europeni, un proiect cu o valoare foarte mare, 8 milioane de euro, nu mai transpun în bani suma pentru că ați spus-o dumneavoastră, 300 și ceva de miliarde de lei, da. O lucrare pe care bugetul Câmpinei nu ar putea o suporta nici în, nu știu, în câți ani. Deci 360 de miliarde și noi am putea să, dacă avem un buget de investiții, să zicem, fără credite, hai să zicem, de 60 de miliarde, în 6 ani. În 6 ani, fără nicio altă investiție. Fără să mai facem nicio altă investiție, da. Da. În 6 ani, hai să zicem 5 ani. Și ca să concluzionez, așa cum spuneam, deci sper ca anul 2015 să fie unul de bun augur și să nu și fie unul cu scântei, cum spuneați dumneavoastră, pentru că este o lucrare pe care câmpinenii o merită și o lucrare de care este nevoie. Și dacă tot vin bani de la Uniunea Europeană, de ce să nu profităm de ei? De ce să fim nevoiți să-i dăm înapoi? Pentru că suntem... Da, nu vreau să folosesc cuvântul. Și eu sper să se schimbe condițiile. Poate anul care vine va fi mai bun. Poate că anul care vine, va aduce noi idei societăților care lucrează și vor veni într-adevăr cu forțe serioase în aceste șantiere. Așa ne dorim cu toții. Luăm o scurtă pauză de publicitate, domnule primar. Revenim la discuția noastră, doamnelor și domnilor. Ne întoarcem în câteva minute. Am revenit, doamnelor și domnilor. Horia Tiseanu, primarul municipiului Câmpina, invitatul meu din această seară, 0244-112-229, numărul de telefon la care puteți suna pentru a adresa întrebări primarului Câmpinei. Domnule primar, vreau să schimbăm registrul discuției noastre, pentru că, așa cum spuneam, avem foarte multe lucruri de discutat în această seară. Un următor subiect pe care vreau să-l abordăm face parte la stabilirea taxelor și impozitelor locale pentru anul 2015. Știu că nu au apărut modificări din acest punct de vedere. O veste bună, așadar, pentru oameni. Eu am propus în viitoarea ședință a Consiliului Local, care se va desfășura de mâine într-o săptămână, să Consiliul Local să adopte o hotărâre prin care taxele și impozitele să rămână la valorile din anul 2014, întrucât situația economică a populației și a agenților economice este grea și nu ar avea sens să mai creștem în acest moment impozitele. Am propus să păstrăm și facilitățile pe care le-am acordat în acest an și persoanelor fizice, dar și juridice. Acele bonificații de 10% pentru plata la termen, să spun așa, acestor taxe și impozite. La ele vă referiți? Da. Și le-am acordat și societăților comerciale, să știți că am avut societăți destul de multe care au beneficiat, nu mari, o singură societate comercială mare am avut care a beneficiat de facilitate, dar societățile mici, o parte dintre ele, au plătit tot impozitul până la 31 martie. Și a fost foarte bine, pentru că noi i-am ajutat. Cineva spunea din latura cealaltă politică, spunea că am pierdut niște bani. N-am pierdut niște bani. Am ajutat niște societăți comerciale să funcționeze mai bine, să facă o economie, cum ne ajutăm și persoanele fizice să facă o economie de 10% dacă îl plătesc totodată, astfel încât ei să mai aibă angajați să funcționeze. Pe de altă parte, și noi am avut o sumă mai mare de bani la primul termen, la 31 martie, pentru că am avut o plată integrală din partea unor cetățeni și agenții economici, bani cu care am putut și noi să plătim deja niște lucrări efectuate, pentru că altfel n-am fi avut niște sume importante.
Se mențin aceste scutiri de la plata taxelor și impozitelor și pentru cetățenii de onoare ai municipiului, dar și pentru acele cupluri care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Știu că și aceste două categorii erau scutite de la plata taxelor. Le menținem și mi se pare că este un gest onorabil, un gest frumos din partea noastră, din partea Consiliului Local, să mențină aceste scutiri. Și le-am extins chiar către soțul sau soția care trăiește după decesul uneia dintre cei doi soți care împliniseră deja 50 de ani. Credeți că veți întâmpina probleme la aprobarea acestui proiect de hotărâre? Pentru că el încă nu a trecut prin Consiliul Local. Am înțeles că la finele acestei luni, în cadrul ședinței de Consiliu. Nu cred că vom întâmpina dificultăți, pentru că toți consilierii sunt câmpineni, înțeleg care este situația actuală și nu cred că cineva ar dori să mărească impozitele și taxele, dar nici să le scadă, pentru că aceasta ar fi doar o măsură populistă. La urmă, noi trebuie să avem și noi un buget și cred că putem încerca cu locuitorii și cu agenții economici să mergem la valorile din 2014. Îmi spun colegii că mai avem un telefon. Alo, bună seara! Alo! Bună seara, bună seara! Bună seara, vă ascultăm! Și la mulți ani, domn primar, că n-am putut să vă prind. Sunt Purcaru. Doamna Purcaru, da, vă cunosc. Vă ascultăm, doamnă. La mulți ani, să fiți sănătos. Mulțumesc, la fel. Mulțumesc foarte mult. Aveți o întrebare pentru domnul primar, doamnă? Domn primarul, am o rugăminte la dumneavoastră. Da. Nu mai răzbesc, trebuie să-i fac de 6 luni. Nu mi-ați dat un leu ni la mormântare. Dați-mi un mic ajutor să pot să-i fac și-o de 6 luni. Vă rog frumos. Bun, vă mulțumim tare mult pentru telefon, doamnă. O seară bună în continuare. Vă las cuvântul. Da, o rog pe doamna Purcaru să vină la audiențe într-una dintre zilele de miercuri care urmează și o să vedem dacă se încadrează în niște condiții legale pentru a primi un ajutor. Vreau să-i atrag atenția că noi, primăria, nu acordăm un ajutor atunci când decedează o persoană. Există CRE-ul pensionarilor care acordă un ajutor pensionarilor care, din păcate, se duc dincolo, dar noi, primăria, nu acordăm un astfel de ajutor, deci n-are de ce să fie supărată pe noi. Dacă însă are o problemă punctuală în acest moment, are niște datorii foarte mari, fie pentru medicamente, fie pentru consultații medicale, fie pentru o reparație a casei care a fost afectată de calamități și așa mai departe, dacă are o dificultate punctuală, poate să vină la audiențe și îi acordăm un ajutor de urgență. Puțin mai devreme, unul din telespectatorii noștri a deschis un subiect destul de greu pentru municipiul Câmpina. Vorbesc de blocurile care în momentul de față au bulină roșie. Se știe că au, pentru că de pe foarte multe din aceste construcții bulinele au dispărut. Motivul fiind unul cât se poate de simplu, respectivii locatari probabil au vrut să-și scoată la vânzare apartamentul și ca să țină la preț au preferat să excludă să nu-i scadă valoarea. Bun, revin la întrebare. În Câmpina sunt, cel puțin din câte știu eu, 9 astfel de blocuri care au bulină roșie, adică risc seismic ridicat. Ce fac, domnule primar, la momentul de față autoritățile locale pentru a introduce aceste imobile într-un amplu proces de reabilitare? Vă dau aici un exemplu care îmi vine în momentul de față în minte, blocul A6, care vizibil este un bloc înclinat și care la un cutremur nu dă o foarte mare magnitudine, Doamne ferește, se poate întâmpla o tragedie. Sperăm să nu. Îmi răspundeți la această întrebare după ce mai luăm un telefon. Alo, bună seara! Alo! Alo, bună seara! Suntem o familie după strada Dr. Constantinii Strate și am avut în permanență probleme cu înfundarea canalizării de ani de zile. Acum de vreo un an și ceva, de când s-a făcut încă o gură de canalizare, nu s-a mai înfundat. Aș vrea să-l întreb pe domnul primar, fiind pe stradă numai tuburi, nu a fost băgată țești,
am avut apă și în casă, am avut apă și în beci, am sunat în permanență, venea de sfunda. Dacă pe strada noastră nu se face decât 100 de metri de canalizare doar și aici unde este tuburi nu se mai schimbă canalizarea, dacă se mai înfundă, ce se întâmplă? Că nouă casa deja, holul de casă ni s-a depărtat din cauza apei care a curs pe sub casă. Da, și oarele s-au infectat de apa de la spurgere. Vă mulțumim foarte mult pentru telefon, doamnă. Da, aceeași problemă. Da, pe strada Dr. Istrati este o problemă destul de serioasă. Acolo există o canalizare a școlii de poliție, o canalizare veche, pe care proiectanții lucrării de reabilitare a canalizării au considerat-o funcțională. Acum, ea nu prea este funcțională, după cum ne spune telespectatoarea dumneavoastră. O să vedem în ce măsură putem să preluăm în acest 100 de metri de canalizare pe care vrem să-l introducem, pentru că așa a spus proiectantul, canalizarea de la școala de poliție, astfel încât dacă canalizarea funcționează foarte bine, să sperăm că nu o să mai fie fenomene de întoarcere apei către gospodării, către curțile oamenilor. Bun, revenind la întrebarea pe care v-am adresat-o puțin mai devreme, blocurile cu bulină din Câmpina, 9 la număr, sau cel puțin eu știu de 9, dacă sunt mai multe sau mai puține, urmează să ne spuneți dumneavoastră. Ce măsuri se iau la momentul de față, domnule primar? Fiind de mai multă vreme la primărie, pot să vă spun că reabilitarea blocurilor afectate de cutremure este prevăzută de ordonanța 20, dacă nu mă înșel, din 1995. Ordonanța 20 este, presupune o procedură foarte greoaie, extrem de greoaie, dar noi am mers totuși pe această procedură. Avem proiectele pentru reabilitarea blocului a 6 și blocurilor 6, 8 și 10 de pe Mihai Eminescu. Și în momentul în care am vrut să le reabilităm, ne-am lovit de refuzul cetățenilor de a se muta de acolo. Provizoriu. În acel moment. I-am dat în judecată, am câștigat în instanță, dar între timp blocul pe care noi îl construisem pentru a prelua parțial locuitorii în timpul consolidării blocului a 6 a fost ocupat, fiind trecut ca și bloc anele de tineri sub 35 de ani. În acest moment, ceea ce facem noi este construcția unui bloc de necesitate cu 72 de apartamente, în care, după ce va fi gata, și eu zic că va fi gata la sfârșitul anului viitor, putem să mutăm câte 72 de familii. Asta înseamnă aproape două scări de bloc de la blocul a 6, pentru că fiecare scară are acolo 44 de apartamente, trebuie să mutăm locuitorii acolo și după aceea să refacem apartamente din scările eliberate. Cine va suporta, o scară sau chiar două. Cine va suporta cheltuielile pentru reabilitarea blocurilor cu bulină? Aici este problema. Această cheltuială trebuie să o suporte guvernul, pentru că așa sună ordonanța 20, și sperăm că în momentul în care totul va fi pregătit, având și proiect, având un bloc în care să-i mutăm pe locatar provizoriu, guvernul să ne dea bani pentru această consolidare. Pentru că altfel toată această mișcare noastră, tevatura noastră, este inutilă. Da, am înțeles. Mai vreau să spun un singur lucru. Ca să liniștesc locuitorii din aceste blocuri, nu o să plătească niciun leu familiile care au venitul pe cap de locuitori sub venitul mediu pe economie, care este destul de mare. Iar celelalte familii cât și vor și dacă acolo sunt foarte mulți pensionari, cu siguranță niciunul nu va plăti niciun leu. Celelalte familii cât celelalte vor suporta? Familii vor plăti proporțional cu diferența până la salariu mediu. Spuneați dumneavoastră că nu ați reușit să-i convingeți pe locatari să își părăsească locuințele provizoriu, temporar, pentru ca ele să fie reabilitate și în caz de cutremur cu magnitudine mare să nu se întâmple o tragedie. La momentul de față ați reușit acest lucru? N-am încercat deocamdată, pentru că mai avem până când blocul de necesitate va fi gata.
Și nu vrem să lansăm deja această temă de discuție care, dacă se discută prea mult, se poate transforma într-o temă cu efecte negative. Deci vrem să o abordăm aproape de mutarea dumnealor, să-i convingem că este foarte bine să se mute, că nu o să-și plătească nimic și este în avantajul dumnealor să aibă după aceea niște apartamente consolidate în care să stea cu siguranță, indiferent de, nu știu dacă e chiar indiferent de cutremur care se va produce, dar dacă se va produce un cutremur de intensitate medie, așa cum a mai fost până acum în România, nu o să aibă nicio problemă. Am înțeles. Doamne ajută să nu se întâmple, da, așa ceva să nu avem și Doamne ajută nevoie să se treacă la aceste lucrări de reabilitare cât mai repede cu putință, pentru că asta nu ține de noi, din păcate. Nu ține de niciunul dintre noi. Eventualitatea unui cutremur, la asta mă refer. Reabilitarea liceului energetic. Știu că se vorbea acolo la un moment dat despre niște fonduri europene. La fel, vorbim de un proiect destul de amplu. Care mai este situația la momentul de față? Se mai poate vorbi de fonduri externe? Nu se mai poate vorbi de fonduri? N-aș putea să vă spun, pentru că noi am înaintat un proiect de finanțare pentru finalizarea proiectului început, așa cum a fost ghidul de finanțare. Deci, pentru acest tip de lucrări. La un moment dat, de la Ministerul Dezvoltării, am primit-o, de fapt, de la Asociația de Dezvoltare Regională, de la ADR, am primit o scrisoare în care se spunea că cei de la Minister care au verificat și ei documentația pentru că, sau proiectul de finanțare, pentru că ADR-ul care a verificat primul a considerat că proiectul este ok, este în regulă, Ministerul verificând și el a mai găsit ceva acolo, a găsit un lucru care mie mi se pare neînsemnat. Și consider dumnealor că n-am respectat ghidul de finanțare. Acum noi am făcut contestație la această găselniță, aș putea spune, și sperăm ca cei de la Minister să înțeleagă că nu este nicio problemă. Dacă totuși dumnealor își susțin punctul de vedere, înseamnă că o să pierdem finanțarea acestui proiect și va fi păcat, pentru că este și acolo vorba de o sumă mare de bani. Acolo trebuie să se mai cheltuiască încă 180 de miliarde de lei vechi, adică 18 milioane de lei noi, sau mai cheltuit încă 4 milioane de lei noi, acolo 4,9 milioane de lei noi, și este păcat să nu finalizăm acel proiect. N-aș vrea să mă gândesc la o, cum să zic eu, la o acțiune politicianistă, pentru că scrisoarea aceasta a apărut chiar pe 4 noiembrie, după primul tur al alegerilor prezidențiale. Nu vreau să mă gândesc că a fost o reacție a Ministerului care a vrut să ne pedepsească cumva, sau o reacție a Ministerului care a vrut să ne pedepsească pentru că am câștigat acel proiect, acel proces prin care am anulat acea corecție de 25% care ni s-a aplicat la Calea Dacii. Sper că nici una, nici alta nu este adevărată, sper că aceste idei și sper ca contestația noastră să fie acceptată și să obținem finanțare pentru acest proiect care este foarte frumos. Vom avea acolo o bijuterie de campus universitar, pentru că așa se va numi. Pentru că ați menționat cuvântul pedeapsă, cu ghilimele de rigoare, bineînțeles. Cum comentați, domnule primar, faptul că 2014 este primul an în care de la bugetul județean nu a fost alocat municipiului Câmpina nici măcar un leu? Ce-i drept, în anii precedenți Câmpina a primit bani, dar nu foarte mulți. În schimb, în 2014, nici un leuț pentru municipiul Câmpina. Da, este regretabil acest lucru și eu nu vreau să vorbesc foarte, cum să fiu foarte dur în afirmațiile mele, dar este regretabil acest lucru, pentru că și municipiul Câmpina face parte din județul Prahova și așa cum și municipiul Ploiești are nevoie de fonduri și alte municipii și alte orașe au și comune au nevoie de fonduri, și Câmpina are nevoie de fonduri, pentru că nici noi nu stăm extraordinar de bine la venituri, așa cum poate stă totuși municipiul Ploiești. Asta voiam să vă întreb, să fie oare unul dintre motive faptul că municipiul Câmpina stă relativ bine la capitolul financiar sau faptul că nu are datorii? Ar putea fi și aceasta o explicație? N-aș putea spune. Din câte știu eu, municipiul Ploiești
toți pensionarii primesc tichete gratuite pentru transportul intern în comun. Nu știu dacă 10 tichete sau cât primesc. Din păcate, la noi, la Câmpina, primesc doar pensionarii dintr-o anumită categorie, cu venituri sub 700 de lei pe membru de familie și peste 65 de ani. Adică nu avem bani, cum are municipiul Ploiești, proporțional cu numărul de populație, pentru a satisface toate dorințele așa cum se satisfac aici. Ceea ce înseamnă că și noi avem nevoie de fonduri și sper ca în 2015 să nu ne mai pedepsească Consiliul Județean cu lipsa fondurilor, pentru că nu este normal. N-am acceptat niciodată această atitudine politicianistă. Nu, vedeți că nu fac politică în acest moment, fac administrație, dar administrație înseamnă să fim mamă bună pentru toată lumea. Îmi spun colegii că trebuie să ieșim din emisie 5 secunde, dacă se poate. Corpul C2 al pieței centrale, domnule primar, o lucrare, o investiție ridicată la aproximativ 2,8 milioane de lei, bani care vor fi asigurați integral de la bugetul Serviciului Public de Administrare și Exploatare a Pieței Centrale. Se mai face această construcție sau nu? Da, după niște multe bâlbâieli legislative legate de legea parteneriatului public-privat, acesta a căzut, deci nu se mai poate realiza acest tip de parteneriat și în acest moment, în sfârșit, serviciul de piață dorește să investească bani pentru care și anul viitor sper să înceapă această lucrare. S-a obținut deja autorizația de construcție, da, din câte știu? Eu zic că într-un an de zile va fi gata. Am înțeles. Și vom avea așa, vom avea spații comerciale, birouri, corpul C2 va fi legat de corpul C1, adică de piața agroalimentară, printr-un pasaj pietonal acoperit. Sună interesant. Acoperit cu sticlă, va fi foarte elegant și foarte modern. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și vă mai aștept și altă dată cu mare drag. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. O seară plăcută în continuare, vă doresc la revedere!